Bună drăguților, ce faceți? Astăzi vom filma un nou clip. Este vorba despre rutina mea de zi cu zi. Ei bine, de câteva zile m-am gândit să îmi schimb produsele din rutina mea și să folosesc produse by Dr. Cetuna. Sunt produse de la Pharmacy, sunt produse testate dermatologic. Cred că știți și voi deja că produsele Pharmacy provin din Turcia. Acest brand a luat naștere datorită unui medic turc foarte cunoscut acum vreo 70 de ani, dacă nu mă înșel. Ei bine, cei de la Pharmacy au o gamă foarte variată. Mi-a fost foarte greu să aleg și până la urmă am decis să aleg acest kit. Acest kit este pentru acnee sau împotriva acneei. Arată cam așa. După cum bine vedeți aici, pe ambalaj conține 4 produse, un cleanser, un toner, un serum și o cremă hidratantă. Vom desface împreună acest pachetel. Este cumva un 2 în 1 și un unboxing, dar și rutina mea de zi cu zi. Scoatem ambalajul. Ia uitați ce portofel drăguț. Scrie aici Dr. Cetuna, iar aici este semnul de la Pharmacy. După cum bine vedeți, sunt nemachiată și ne vom face rutina împreună. Cleanserul arată cam așa. Are 100 de mililitri. Crema este aceasta, are 50 de mililitri. Serul are 30 de mililitri și arată cam așa. Oricum o să vi le atașez și pe aici pe undeva ca să le vedeți îndeaproape. Și tonerul este acesta, care are 125 de mililitri. Mai avem un pliant. Prima dată aș vrea să vă citesc regulile de aur, care mi s-au părut tare interesante. Ce trebuie să știți despre aceste produse este că nu sunt testate pe animale, sunt fără parabeni, fără metale grele, nu folosim organisme modificate genetic, produse testate dermatologic, formule vegane, fără SLS, fără gluten. Deci sunt regulile lor de aur. Ingrediente cheie avem acid salicilic, acid glicolic, apă de salcie neagră, apă organică. Bun. Pașii, bineînțeles, prima dată folosim gelul, apoi loțiunea tonică, apoi serul și după crema noastră. Și mai avem aici câteva cuvinte despre gama noastră, gama de acnee. Spune așa: ajută la ameliorarea acneei, în același timp desfundă și curăță impuritățile din pori, controlează secreția de sebum și ajută la menținerea unui ten curat. Tocmai de aceea am și ales această gamă. Nu am acnee, dar tenul meu este predispus la acnee, mai ales când schimb mediul, locația și așa mai departe. De exemplu, când merg la ai mei și schimb apa, imediat îmi apar niște chestii pe față sau oriunde altundeva, așa că am decis să-mi cumpăr această gamă pentru acnee ca să fiu 100% sigură că nu mi-apare. Eu sunt foarte atentă la tenul meu și clar nu îmi doresc să am probleme cu tenul. Am avut la începutul pandemiei, voi cei care sunteți mai vechi pe aici știți deja și a fost horror, nu mai vreau să am probleme de genul. Gama de produse ajută la ameliorarea acneei datorită ingredientelor puternice și delicate, precum acidul salicilic, acidul glicolic și coaja de salcie, formula ce contribuie la îmbunătățirea fermității în timp ce reduce iritația și roșeața pielii asociată acneei. Bam! Și acesta este pliantul nostru. Bun! Acum să trecem la rutina noastră. Mi-am pregătit aici un accesoriu pentru păr, să nu mi-l ud. Este proaspăt, spălat, îndreptat. Așa. Nu cred că e cea mai bună, dar nu știu unde sunt bentițele pe care le folosesc la demachiere. Primul pas este să îmi umezesc tenul și apoi voi folosi cleanserul nostru. Ne-am umezit tenul și punem 2-3 picături. Este foarte papos cleanserul acesta. Așa. Și curățăm bine. Nu prea mi-a ajutat acel accesoriu, așa că o să-mi dau doar
pur și simplu părul. Așa. Bun. Ne ștergem bine, bine, bine. Bun, ne-am spălat tenul cu cleanserul nostru. Acum avem nevoie de niște dischete demachiante pentru că vom folosi tonerul nostru. Câteva picături. Îi curățăm bine, bine, bine. Ferim, bineînțeles, zona buzelor și zona ochilor. Eu îmi dau și pe gât. Nu știu dacă și voi faceți la fel, însă eu așa procedez. Folosim și cealaltă dischetă, pentru că tot am pus pe două. Acum vom folosi serul nostru. Mi-a căzut o picătură pe buze și îl vom masa bine, bine să intre în piele. Vom lăsa câteva minuțele să intre bine în piele și apoi ne vom aplica crema hidratantă. Cred că deja a intrat în piele, acum ne vom da cu crema noastră. Punem aici o cantitate destul de mică și ne vom da pe față. Acestea fiind spuse, cam atât și cu rutina noastră. Acestea sunt produsele pe care eu am ales să le folosesc de acum înainte pentru rutina mea de zi cu zi. O să revin, bineînțeles, cu un update după vreo lună de zile, cam așa, să vedem cum se comportă. În caz de, Doamne ferește, simt eu sau văd că mi-apar chestii, roșeață sau bubițe pe față, le voi stopa, dar nu cred că este cazul. Din fericire, acum chiar am un ten foarte, foarte curat și mă bucur tare, tare mult. Eu sunt foarte fericită pentru că țin foarte mult la aspectul meu fizic și nu numai. Bineînțeles, o să-mi hidratez și buzele, pentru că trebuie să ne hidratăm și buzele, mai ales în sezonul rece și nu numai. Folosesc, bineînțeles, tot din gama lor un balsam. Ce vreau să mai menționez este faptul că dacă vă creați cont pe linkul pe care eu o să vi-l las în descriere, o să beneficiați de 23-30% reducere la orice produs de pe site, plus cadouri de bun venit și cadouri lunare. Acestea fiind spuse, îmi simt tenul foarte hidratat. Sunt încântată de ce simt până acum, că de văzut voi vedea în timp rezultatele. Sper că v-a fost de ajutor. Oricum, acolo găsiți mai multe variante de kituri din acestea, așa că aveți de unde să alegeți. Este o gamă destul de variată. Vă pup și sper să aveți o zi minunată. Ne vedem cu un alt vlog săptămâna viitoare.